biștilor. 7 minute și 20 de secunde au rămas din primul sfert. În continuare 7-2 pentru Veszprém. Fometescu se apără bine, angajează la acum de 3 puncte, încearcă Stoiadin Markovici. Dar au fost atât de neglijenți în a trimite pase decisive la intercepție, ceea ce a facilitat jocul de contraatac. Jucătorul Arădean, desigur, este vorba doar de 3 puncte până acum, dar cu siguranță Marianovici nu va rămâne dator nici astăzi publicului. Liberă. Oricum, pe tabelă este 9-2 pentru Veszprém, cu 5 minute și 35 de secunde înainte de finalul acestui primul sfert. Acum în acțiune și reușește să marcheze un... Fereș, Burlacu, pătrunde. A fost fault acolo și... Timpul deciziile de arbitraj. În ceea ce îl privește pe antrenorul Popa, acesta își manifestă dezaprobarea față de unele decizii ale brigăzii bulgare, mai ales prin gesturi tăcute, prin ridicări ale mâinii, dar și prin anumite... Minge pentru Dinamo. A fost o greșeală personală a lui Levente Siarto. Un prim sfert cu foarte puține reușite. Fereș scoate pentru Marianovici. Mai departe la Siarto. Angajare acolo. Încercare de sub panou, recuperează Burlacu. Scoate Burlacu pentru Fereș la Marianovici de 3 puncte, blocat. Antrenorului bucureștean Vasile Popa, nemulțumit acesta de decizia arbitrului. Un nou time-out, așa cum spuneam. La marginea terenului, în dreptul staffului dinamovist, este din nou tensiune creată de data aceasta de public nemulțumit. Foarte bine s-au apărat dinamoviștii la Marianovici. Astăzi Fereș de 3 puncte, nu. A încercare de recuperare acolo, un clinch, gest nesportiv al lui Viorel Mocanu, care s-a manifestat violent față de Burlacu. A fost acolo o încercare de recuperare între Helcioiu și Cătălin Burlacu, cu evident avantaj fizic de partea arădeanului. Helcioiu a căzut, iar Viorel Mocanu a încercat să facă dreptate singur, îmbrâncindu-l pe Cătălin Burlacu. Până la urmă, arbitrii au dictat fault în favoarea echipei Dinamo la linia aruncărilor libere. Caraian, care o ratează pe prima. 33 de secunde până la final. A doua aruncare pentru Caraian. 3-19 când mai este de joc. Mai sunt de joc aproximativ 3 minute până la pauză. Încearcă Seleșcovici și reușește să înscrie de 2 puncte. Nu a fost Seleșcovici, ci Dumitru Anghel. 35-19, o frumoasă reușită de la semidistanța lui Dumitru Anghel. Acum este blocat Mocanu, Viorel Mocanu, Dinamo având 2 jucători cu acest nume, Ionut și Viorel. 2 frați gemeni. 2 frați gemeni, da. La linia de aruncări libere, Viorel Mocanu reușește să transforme prima sa aruncare de care beneficiază. Cu siguranță o transformă și pe cea de-a doua. 35-21 pentru Veszprém. Cu mai multă siguranță Rareș Apostol la executarea acestor ultime 2 libere. Stoiadin Markovici reușește să dribleze acolo, ba chiar este faultat de Markovici. Acesta este supărat. Pomedescu pentru Mocanu, încearcă de 3 puncte și reușește cu 10 secunde înainte de final, posibilitate de ultim. Jucătorul arădean a încercat să arunce spre coș. Răzvan Popa l-a faultat și Cătălin Burlacu va beneficia de 2 aruncări libere. Acest procedeu a transformat Cătălin Burlacu și cea de-a doua aruncare. 48-33 de 3 puncte. Încearcă acum Mocanu, nu reușește. Masculin de basket, Veszprém Arad Dinamo pe tabelă 59-47 pentru Veszprém.
12 puncte pe care arădenii va trebui să le apere în acest ultim sfert pentru a-și apăra totodată și titlul de campion cucerit anul trecut. Angajare sub panou pentru Marcovici. Zoran Marcovici, acesta a fost faultat acolo de Ionuț Mocanu și încurajează formația favorită. Marianovici pătrunde, aruncă de 2 puncte, nu intră mingea în coș, recuperează acolo Ionuț Mocanu și posibilitatea de atac pentru Dinamo. Răzvan Popa scoate pentru același Mocanu, Viorel Mocanu, pătrundere și 2 puncte reușite de Viorel Mocanu. Plus o aruncare liberă de care va beneficia. El a fost faultat în momentul aruncării. S-au scurs deja 40 de secunde din acest ultim sfert. Doar 2 puncte reușite de Viorel Mocanu pe pătrunderea anterioară și acum jucătorul bucureștean are posibilitatea să mai înscrie încă o dată. A avut un final de meci foarte bun ieri Viorel Mocanu. A marcat acum și aruncarea liberă. 59 la încercare de pătrundere. Aruncă în cele din urmă Atila Vereș cu panoul, nereușită. Tot el foarte bine pe Burlacu, aproape de panou. Acesta a pătruns și a înscris 11 puncte pentru Arad, 61 la 50, 7 minute și 45 de secunde au mai rămas de joc din această finală decisivă. Joc decisiv al finalei campionatului național. Acum o neatenție la pasă pentru CSU Sibiu. Ar fi așadar o premieră după 5 ani ca Aradul să-și păstreze titlul cu siguranță. Vespetromul are mingea, avantaj de 13 puncte, Levente Siarto. 6 minute și 10 secunde până la final, pătrundere individuală, Siarto faultat. Răzvan Popa este cel creditat cu greșeală personală. Și când mai sunt 6 minute și 7 secunde de joc, încă și 19 puncte în avantaj. Sunt convins că microfoanele noastre de fond au captat atmosfera extraordinară care s-a produs pe timpul time-out-ului. Toată sala a cântat, campionii s-au ridicat, oamenii în picioare, au dansat. Victoria este poate mai aproape ca niciodată în acest moment. Mocanu, Viorel a încercat acolo 2 puncte, nu a reușit, până la urmă a obținut un fault și va beneficia de 2 aruncări libere. Încă dinainte de începerea partidei a fost auzit aici în sala sporturilor Victoria din Arad melodia We Are The Champions a formației Queen. Au anticipat oarecum organizatorii ceea ce se va petrece, ceea ce este pe cale să se petreacă aici în sala sporturilor Victoria din Arad. O atmosferă extraordinară realizată de publicul din Arad, un public obișnuit cu succesele din basketul românesc. Echipa feminină ICIM a jucat 5 finale la rând, 4 a câștigat, 1 a pierdut-o. Iată, Vespetromul este la cea de-a 3-a finală. Probabil va fi cea de-a 2-a victorie, 69 la 51. Între timp mai sunt 4 minute și jumătate de joc. Și acum dinamoviștii prin Fometescu, aruncare de 3 puncte simulată în primă fază de Stoia din Marcovici. În cele din urmă Drobniac marchează de Supanov. Stoia din Marcovici la Marianovici pe acest contraatac, 2 minute și 53 de secunde în continuare. 18 puncte, 16 puncte, mă scuzați, în favoarea arădenilor. A înscris și beneficiază de o aruncare liberă Viorel Mocanu, aruncare suplimentară. 2 minute și 53 de secunde, așadar 71 la 55. 71 la 56. 15 puncte în favoarea Vespetromului. 2 minute și 50 de secunde până la final. Aradul este aproape de al 2-lea titlu de campioană la basket masculin. Angel. Marcovici încearcă o pasă pe la spate, arădenii încearcă să facă spectacol, arbitrii fluieră fault la Stoia din Marcovici. A încercat o pasă practic campioana națională la basket masculin. Nu pot să spun noua campioană pentru că este totodată și vechea campioană. Drobniac pierde acum. Atât de tare pe suporterii arădenii, au fost mult mai în priză, ca să spun așa, la partida de ieri, un joc mult mai echilibrat ieri. Astăzi Dinamo a menținut constant o diferență de aproape 10 puncte și asta le-a tăiat un pic din elanul suporterilor arădeni.
Probabil că pe măsură ce, dacă arădenii se vor apropia, dacă echipa se va apropia de Dinamo, probabil că aportul publicului, care acum se face simțit, am văzut reluarea fazei în care Atila Vereș s-a apărat foarte bine la contraatacul dinamovist și a trimis mingea în afara terenului de joc. 15 secunde din atacul bucureștenilor, Mocanu, Voinescu, Marianovici pătrunde, scoate pentru Voinescu, de 3 încearcă Adrian Voinescu, mingea lovește inelul și... A treia greșeală personală este de neînțeles. Siarto, ba da, într-adevăr, are 3 greșeli personale, a fost cu... Nu știu. Ori noi greșim, ori la masă sunt probleme. La Simonovici clar trebuia să fie 2 greșeli personale. La Siarto cred că 4. Dacă nu ne înșelăm, în primul sfert Siarto a primit o reluare, poate ne edificăm asupra acestei. Al doilea sfert, Rareș Apostol pătrunde, ratează, incredibil Apostol. Au recuperat dinamoviștii. Iar că o pătrundere, Vereș scoate la Burlacu, acesta se întoarce, greșește în fața lui Mocanu, până la urmă mingea este recuperată de dinamoviști. Marianovici, stop shoot și mingea nu intră. Marianovici, Mocanu de la 3 puncte, Mocanu ratează, recuperează, Simonovici ratează și el. Vasile Popa, Rareș Apostol, o pasă înapoi, liber la 3 puncte, Cătălin Burlacu, în sfârșit, după nenumărate încercări, Cătălin Burlacu reușește să înscrie din spatele semicercului de 3 puncte, 10 puncte marcate de Burlacu. El a mai reușit un coș de 3 puncte în prima partidă a acestei finale la București, meci pierdut cu 100-105 de Veszprém Arad. 2 puncte diferență între cele două echipe, iată s-a reechilibrat disputa, un singur coș între cele două echipe, publicul s-a înviorat. Viorel Mocanu, 6 puncte în prima partidă, doar 2 ieri, astăzi 3 puncte reușite de jucătorul dinamovist. Ratează a doua aruncare liberă, recuperează Rareș Apostol. La 40, Burlacu transformă și a doua aruncare, 37-40. Sunt pe teren cu Voinescu, Marianovici, acum de la 3 puncte Marianovici reușește să înscrie și să... 11 Claudiu Fometescu, Căruțașu, Popa, Mocanu și Marianovici. Popa Mocanu, Viorel Mocanu, 5 puncte, a primit o pasă de la Răzvan Popa. Acum în atac, Lăpuște. Patron de Lăpuște, este recuperat balonul de mare distanță. Marianovici, foarte bună pasa pentru Mocanu, faul acordat acum lui Cătălin Burlacu. Să vedem a 4-a greșeală personală pentru Burlacu, un moment delicat pentru echipa din Arad. Să vedem dacă antrenorul Bercovici va proceda la o înlocuire. Până atunci Viorel Mocanu mai înscrie un punct, prima aruncare liberă. Să vedem acum dacă o va transforma și pe a doua. O ratează, a recuperat coșgheterul de până acum al finalei. Căruțașu, o pasă pentru Mocanu. Mocanu ratează, poate recuperează. Acum cupa noul, înscrie din nou Viorel Mocanu. 50-51 Dinamo Veszprém, cele 4 slava lui Dinamo. Haslett, Apostol. S-a frânat fault, să vedem dacă Popa s-a mișcat în momentul în care... Cred că a pus piedică Răzvan Popa. Cred cu corpul, cred că a faultat. Dacă avem reluarea, ne vom edifica. Și susține Răzvan Popa din gesturile sale că doar a întins piciorul. Este cea mai mare diferență pe care a adunat-o formația arădeană. Se bate pentru această minge Marcovici, cu clar că a recuperat dinamovistul. Tot Marcovici este la minge. Scoate pentru Răzvan Popa, pentru Simonovici acum. Încearcă să arunce Simonovici. Excelent, Mocanu recuperează, Viorel Mocanu, și înscrie 2 puncte. Mocanu, practic, în acest final de joc trage formația Dinamo după el. 7 diferență, 5-7 puncte în funcție de unde se află atacul pentru una sau cealaltă dintre echipe. Acum de 3 Mocanu, Viorel Mocanu, care face o parte a doua a întâlnirii de excepție aici în sala sporturilor din Arad. Eliminat pentru 5 greșeli personale. Nu cred că am mai văzut de mult ca Marianovici să fie eliminat. Cred că
s-ar putea să fie o premieră în acest sezon, ca Marianovic să fie eliminat pentru greșeli personale. La experiența sa e greu de crezut un jucător la 33 de ani cât are Marianovic să faci atât de timpul să treacă, trece în favoarea lor. Acum o luptă pentru recuperare, până la urmă mingea ajunge la Voinescu. Fometescu a angajat Viorel Mocanu, 2 puncte pentru Dinamo, 91 la 84, 1 minut și 5 secunde și 7 puncte în favoarea. Cel puțin pe hârtie de aceeași valoare, deocamdată omogenitatea lotului are de suferit. Înscrie acum Viorel Mocanu, el proaspătă achiziție a arădenilor în această vară, a venit de la Dinamo. Revedeți acum acțiunea lui Atila Vereș, cel singurul titular. E contraatac acum al arădenilor. Moceanu scoate pentru Mocanu de 3 puncte. Mingea nu intră. Prea scurtă aruncarea lui, este vorba de Fikret Canselen, 38 de ani. Vă voi oferi în curând câteva date despre tehnicianul turc și de timp marchează 2 puncte pentru Viorel Mocanu și a fost adus de la acea echipă provenită din Republica Srpska, în nordul Bosniei, Herțegovina, Idochea Alexandrova. Și a mai venit pe jucătorii arădeni. Probabil că este o parte de sezon neașteptat de slabă pentru președintele arădean. Cu siguranță el și-a imaginat cu totul altceva în momentul în care a construit în vară această formație. Duce diferența în favoarea Aradului la 44 la 40. Foarte importantă această reușită a lui Viorel Mocanu pentru formația arădeană. Mocanu este cel care pătrunde, încearcă o aruncare, este faultat acolo de jucătorul numărul 12, Oc, și Mocanu va beneficia și el de 2 aruncări libere. Dacă le va transforma pe amândouă, vezi, Petromul se va duce la 7 puncte diferență, deocamdată este doar 45 la 40. Viorel Mocanu, fostul jucător al lui Dinamo, transformă cu emoții prima aruncare. Este 46 la 40, 8 puncte pentru Viorel Mocanu. Foarte oscilant jocul arădenilor în această seară în sala sporturilor. Arbitrii de la masă. Până la urmă mingea este favorabilă arădenilor de 9 de 3 puncte. Viorel Mocanu este în această perioadă omul Aradului, care a înscris Mocanu numai puțin de 8 puncte într-un minut și jumătate. 50 la 40 din nou, 10 puncte. Atila Vereș pentru același Mocanu, omul acestui moment. De nou Mocanu înscrie alte 2 puncte, a preluat jocul pe cont propriu, putem spune, Viorel Mocanu. 52 la 40, suntem la jumătatea celui de-al 3-lea sfert. Și este cel mai bun marcator de până acum din această partidă, 14 puncte reușite. Merită remarcat gestul conducătorului de joc arădean, care a intrat atunci totuși pe teren. Bernard Haslet acum scoate pentru Viorel Mocanu din nou de 3 puncte reușite! Excelent! A intrat într-o formă deosebită în această jumătate a doua. Viorel Mocanu a reușit numai puțin de 13 puncte în acest sfert. Viorel Mocanu 56 la 40. Interesant, format din doar 2 litere. Ok, am putea citi. Tordai acum de 2 puncte reușește să formațiile turce preferă o pătrundere, scoate mingea pentru Mocanu de 2 puncte. Mocanu a fost faultat în momentul aruncării, Viorel Mocanu, și va beneficia de 2 aruncări libere când practic timpul de joc s-a scurs, 2 minute, 2 secunde și jumătate până se va încheia acest al 3-lea sfert. Un sfert care a avut o evoluție foarte ciudată. Ascolului o să avem vreme să povestim despre acesta pe parcursul pauzei dintre cele 2 sferturi. Mocanu înscrie prima dintre cele 2 aruncări libere, de care beneficiază, 63 la 49. Sunt 14 puncte în acest moment pe tabelă. Și să sperăm că Mocanu va încheia în fanfară acest sfert cu numărul 3, în care a fost viola întâi a echipei arădene. De departe a fost cel mai bun jucător de pe parchet în această partea a doua a celui de-al 3-lea sfert. Arădenii au revenit și au pus o diferență de 15 puncte între ei și adversarii lor din Istanbul. Tekelspor, o formație care, repet, se află pe locul 8 în Turcia la ora actuală, cu cele 2 mari grupări ale basketului din Turcia. Tekelspor a jucat consecutiv. În urmă cu 3 săptămâni a pierdut la doar 3 puncte diferență în fața lui Ulker, iar în urmă cu 2 săptămâni a fost învinsă la 17 puncte de Efes Pilsen. Adrian Budurean dând indicațiile acestei ultime pauze pentru elevii săi,
care conduc acum cu 15 puncte diferență, 60 și... Îl aveți în prim plan pe Mocanu, omul celui de-al treilea sfert. El a înscris, cred, 16 puncte și acum imagini plăcute din tribună. Este vorba de Toroman și două extreme, Mocanu, respectiv Hazlet. De 3 puncte încearcă acum Attila Veres, scurt, aruncarea, reușește să recupereze Mocanu, a încercat acolo un truc să lovească cu mingea, excelent! Alan Tosic, care iată menține Niciunul dintre posesia coechipieri mingii, și doar atât le fac diferența existentă la începutul acestui sfert. Mocanu pătrunde și finalizează această acțiune, 2 puncte pentru Viorel Mocanu, care reușește 21 de puncte până acum, 66 la 51, Veszpretrom arată că Spor Istanbul, aruncare de 3 puncte pentru jucătorii turci, iată, neatenți, jucătorii Veszpretromului recuperează turcii și în cele din urmă minge ajunge în brațele lui. Încearcă Enden, posibilitatea de contraatac, Hazlet, ar fi șansa lui să înscrie 2 puncte, nu, tot Mocanu este cel care înscrie 2 puncte, 23 de puncte pentru Viorel Mocanu și va beneficia extrema venită de la Dinamo de încă o aruncare liberă. Îl vedeți aici pe Mocanu, faultat, reușește de această dată să înscrie cu mâna dreaptă și beneficiază de încă o aruncare liberă, transformată și aceasta, 69 la 51, a 24 de puncte. Aproape toate dintre acestea, 20, mai precis, au fost realizate la Attila Veres. Iese Mocanu la primire, combină cu Hazlet, Mocanu de 2 puncte și reușește Mocanu să înscrie punctele al 26-lea punct al său, 71 la 53. La limită a finalizat Mocanu această spațiu de manevră, întoarce pentru Tosic, prelungesc acest atac jucătorii arădeni și vine logic faultul la Viorel Mocanu din partea lui Oc. În prima fază a fost evitat Mocanu la fault, el fiind într-o formă deosebită în această după-amiază, au evitat turcii să-l faulteze pe el, au căutat un alt jucător arădean care nu a avut o mână atât de bună, până la urmă nu a avut un control, au faultat la Mocanu, Mocanu transformă prima dintre cele 2 aruncări de care beneficiază, 75 la 57, 18 puncte pentru Veszpretrom, 1 minut și 35 până la finalul întâlnirii, 19 puncte și probabil un ultim atac cu Viorel Mocanu, care reușește 30 de puncte. 81 la 60, merita Mocanu aceste de Adrian Budurian și Emeric David Hadzi pentru a se califica, însă iată avem reușita ultimă a acestei partide aparținând lui Viorel Mocanu pentru a se califica în faza următoare a competiției. Veszpretrom Arad dă un pic la mâna rezultatului cu Veszpretromul. Diferența a fost mică pe tot parcursul partidei, 1 punct sau 2 puncte în favoarea turcilor și chiar a arădenilor, însă pe final intrarea conducătorului de joc titular al formației din Izmir a dus meciul la o victorie destul de clară, aparent, pentru Tuborg Izmir. Oricum, grupa este...
Haskins și este rândul lui Mocanu. Viorel să execute 2 libere. Prima transformată și a doua. 5 puncte a reușit Viorel Mocanu până în acest moment. 51-42 Dinamo Erbașu. Foarte bine, se descurcă acolo Viorel Mocanu, mingea s-a plimbat pe inel. În cele din urmă a intrat Dinamo cu numărul 5 Adrian Voinescu, numărul 7 Milian Marianovici, numărul 9 Răzvan Popa, numărul 8 Viorel Mocanu, cel care va sări la angajament, și numărul 15 Stoiadin Marcu. Haskins, o fentă de aruncare care îl dezechilibrează pe Mocanu. A revenit, s-a înțeles până la urmă decizia. Mocanu primește o pasă bună de la Voinescu și de la linia de aruncare. A treia greșeală personală pentru Haslett. 2 libere pentru Mocanu. Foarte important această rotiță în angrenajul dinamoviștilor. Viorel Mocanu a dovedit că poate înlocui un titular important, așa cum este Virgil Căruțașu. 9 puncte pentru jucătorul dinamovist, pentru fostul echipier al Sportului Studențesc. Viorel Mocanu, acum angajament. Haskins și Mocanu câștigă. Mocanu de 3 puncte, incredibil! Viorel Mocanu, al doilea coș de 3 puncte al jucătorului dinamovist. 13 puncte reușite de Mocanu. Iată ceea ce înseamnă jucătorul polivalent. Vă spuneam, numai puțin de 5 jucători de la Dinamo au marcat coșuri de 3 puncte. Pătrunde Popa, Mocanu din nou de la 3 puncte. Ratează, recuperează Căruțașul, mingea nu de titluri naționale. Fometescu a scăpat de adversarul direct. Mocanu, fault ofensiv, foarte... S-a încheiat, în acest moment s-a încheiat, bucurie uriașă pentru Dinamo, care câștigă cu 89-76 al 22-lea titlu din istorie. Bucurie uriașă pentru Dinamo, jucătorii sunt în al 9-lea cer, o horă făcută la mijlocul terenului. Campioana 2002-2003 este Dinamo București, după ce anul trecut au pierdut în finală în fața lui Vest Petrov Arad. Astăzi jucătorii lui Dinamo Erbașu reușesc să câștige titlul. Șampanie aici în sală, reproșuri pe care Siarto îi le face arbitrului Vaida. La centrul terenului jucătorii dinamoviști se stropesc cu șampanie. O performanță pentru care Dinamo merită toate laudele. A fost echipa mai bună în această finală. Cele 2 meciuri de la București au fost câștigate absolut fără dubii. Virgil, Dinamo, iată, triumfă în sezonul 2002-2003. O echipă care și-a păstrat poziția pe cursul a 7 luni de zile pe durata campionatului. O echipă solidă, o echipă care merită, o echipă care a arătat și în finală că poate, că și-au revenit de la un 2-1 în favoarea arădenilor, cu jucători care au făcut meciuri de excepție, nu un meci, au făcut meciuri de excepție, meciuri de echipă. Dinamo, cea mai bună echipă după sezonul regulat, a încheiat sezonul pe poziția 1, a beneficiat de avantajul terenului propriu pe toată durata play-off-ului și acum în finală a revenit de la 1-2 după cele 2 înfrângeri de la Arad și a reușit să câștige cele 2 meciuri de acasă. Ieri Dinamo a câștigat cu 100-74, astăzi 89. Mocanu 5, Răzvan Popa 16, Viorel Mocanu 13, Marianovici 7 și Dragan Simunovici 4 puncte.
Iată un obicei pe care îl vedem în NBA. Reprezentantul echipei câștigătoare decupează plasa de la unul dintre coșuri. Va fi un trofeu de care își vor aminti cu plăcere peste ani jucătorii dinamoviști. Greu de tăiat plasa, eforturi mari pentru Mocanu, pentru Viorel Mocanu. Au câștigat, se va efectua în curând premierea în sezonul 2002-2003. Președintele Ioan Dobrescu, președintele Federației, este pregătit la mijlocul terenului pentru a înmâna dinamoviștilor medaliile de campioni și trofeul care încununează cea mai bună echipă a sezonului pe care l-am încheiat astăzi, după o finală foarte spectaculoasă, după o finală dramatică încheiată în 5 meciuri. Răzvan Popa s-a dus și el la celălalt panou pentru a recupera și cealaltă plasă. O performanță obținută de Dinamo, echipa care și-a asigurat anul trecut în vară serviciile a doi jucători foarte importanți, Marjanović și Dragan Simunović. Iată, randamentul echipei a crescut și Dinamo a reușit ca după sezonul regulat în care a avut o singură înfrângere să triumfe în toate fazele play-off-ului, în ultimul act, în această finală 3-2, după 5 jocuri foarte disputate cu Vest Petromărad. Sincer, Virgil a așteptat mai mult de la Arădeni în aceste două partide de la București. Situația s-a schimbat față de meciurile de la Arad. Dinamo a dominat copios, a câștigat fără drept de apel atât meciul de ieri cât și cel de azi și iată acum jucătorii albroșii au toate motivele să se bucure după un sezon pe care l-au dominat de la cap la coadă. Emoții mari, Emil, pe teren. Toți jucătorii se îmbrățișează cu fani, cu directori, cu personal, cu toată lumea. Familii sunt prezenți, evident, membrii familiilor jucătorilor dinamoviști aici în sală. Simunović a rămas fără short. El s-a îmbrăcat cu un steag roșu. Jucătorii și-au aruncat tricourile. Simunović a făcut notă discordantă și a aruncat shortul în tribune. Cuvintele președintelui Federației, Ioan Dobrescu. Iată, premierea, locul întâi în divizia A, sezonul 2002-2003, Dinamo Erbașu București. Capitanul echipei, Garaiani, va primi trofeul din mâna președintelui Federației. Iată-l, Liviu Garaiani, omul care a evoluat în această finală, deși a fost accidentat, își agață de gât primul medalia care răsplătește cea mai bună echipă din acest an. Într-adevăr, și asta o remarca și Virgil Căruțașu, Dinamo a jucat ca o echipă. Fără jucători strălucitori, Dinamo a evoluat așa cum trebuia să o facă și în ciuda lipsei de apetență ofensivă a lui Marjanović. Cei trei jucători iugoslavi care țin în mână un steag. Un fular cu Iugoslavia, o să-i vedem imediat. Marković, Simunović și Marjanović, legiunea sârbă de la Dinamo. Iată, acum este premiat Sorin Dragomirescu, urmează Virgil Căruțașu, a primit și el medalia, urmează Dragan Simunović, iată-l pe uriașul Simunović. Milian Marjanović, este a treia oară campion consecutiv Marjanović, el a jucat ultimele două sezoane la Arad, echipa cu care a câștigat 2 titluri naționale, este la a treia reușită.
Marianovici, acum Stoiadin Markovici. Frații Mocanu, Viorel Mocanu, numărul 8, cel cu plasa la gât, și apoi Ionuț Mocanu, apoi tehnicienii echipei Dinamo, Dan Berceanu, directorul tehnic, Vasile Popa, antrenorul principal, și Sandu Vinereanu, fosta legendă a basketului dinamovist, actualmente antrenor secund. Jucătorii s-au îmbrăcat cu tricourile albastre, cu tricolor pe piept, tricourile de campioni. Bucurie foarte mare pentru dinamoviști. Vom încheia și noi transmisia de aici, din sala Dinamo. Mai sunt 5 ore până la meciul meciurilor din această vară. România-Bosnia, nu uitați, în direct pe TVR1, începând cu ora 20. Virgil Stănescu și Emil Hosulon. Așa arată Steaua Dinamo în basketul românesc. Un meci teribil care revine în divizia după 8 ani. În 2001 cele... Rivalități mai noi sau mai vechi între Arad și Ploiești, între Ploiești și Sibiu, între Cluj și Sibiu, dar nimic nu se compară cu ceea ce a fost între Steaua și Dinamo. Un derby care în ultimul deceniu, înainte de Revoluție, făcea săli arhipline, făcea ca o rivalitate extrem de frumoasă, sportivă, să aducă sute, chiar mii de oameni în sălile în care se juca. Au fost câștigător al Euroligii și la Dinamo Stoiadin Markovici, cel care are cetățenie română de un an și jumătate. Stole, așa cum îl știe toată lumea, antrenor, jucător. Stole mai intră din când în când pe parchet pentru a-și ajuta echipa. Un basketbalist care a debutat în divizia în 1998, chiar la un Steaua Dinamo. Vă voi povesti despre pățania lui Markovici la acel meci. Să spunem despre Cismici că a câștigat Euroliga în 1988 și 1989 cu legendara echipă Iugo. Fometescu, Voinescu lângă el, Mocanu primește, aruncă de 3, Mocanu, airball. Nu este cel mai indicat să arunce de 3. Se joacă primul derby Steaua Dinamo al ultimului 8 ani. A înscris Mocanu. 2 puncte de la Viorel Mocanu, 32 de ani. A împlinit și el în aprilie, în aceeași lună cu Răzvan Popa. Bodil, acum o pătrundere, cred că a fost pautat într-adevăr. O decizie a arbitrului FIBA, Stelian Bănică. Mocanu este nemulțumit. Ar fi interesant să vedem o reluare a acestei faze. Iată, cred că... Nu știu, greu de spus. Greu de spus, oricum n-a fost cel mai clar faul pe care l-am văzut. Ratează Steaua prima aruncare liberă. O ratează și pe cea de-a doua. A încercat recuperarea acolo Virgil Stănescu. A venit Belanovici, a cules acea minge. Acum Răzvan Popa, Viorel Mocanu de 3 puncte. Înscrie Viorel Mocanu de la mare distanță și iată, dinamoviștii se distanțează 23-14. Este cea mai mare diferență până acum. 30 de secunde din primul sfert. Steaua Turabă în posesie. Belanovici obligat să paseze în spate pentru Ristici. Se apără agresiv Guțoaia. Lăsat liber Ristici. Fructifică această semidistanță. A mai jucat Ștefan Ciosic în anii 90. Primul care a pătruns în Liga Italiană de Basket a fost Ștefan Ciosic, doctorul, așa cum este el cunoscut, pentru că este de profesie doctor. Și el un care a câștigat campionatul de tineri. Capac al lui Mocanu. Cred că este o decizie greșită. Un capac splendid al lui Mocanu. Iată-l
uluit, pur Nu-i și vine simplu. să creadă. Dacă la faza trecută atunci am dat dreptate arbitrului, acum nici vorbă, este un capac corect. Au de alergat mulți steliștii pe semicer și Viorel Mocanu scrie încă o dată de 3 puncte. Are 2 din 3 Mocanu. Ce soluții pentru Stoiadin Marcovici, el un mare aruncător de la Încă 3 secunde, aruncă Mocanu și foarte bine scrie. echilibrat în săritură Mocanu, cel care a înscris până acum 12 puncte. Este modul în care angajezi un pivot de talia lui Virgil Stănescu. A fost o pasă sub nivelul genunchiului. Le va pune dinamoviștilor. Mocanu de la Fometescu, un tandem care mai aduce 2 puncte și o pasă decisivă pe statistica dinamoviștilor. Mocanu are 17 puncte și mai are 2 până Lui Mocanu să calmeze acțiunea ofensivă. Mocanu de la 3 puncte, de la 8 metri, aruncă Nu și se scrie poate! fabulos! Nu se poate așa ceva! Nici lui nu-i vine să creadă. Viorel Mocanu de la 8 metri a marcat această aruncare. Nu se poate așa ceva, este on fire Viorel Mocanu. E o sală de unitate militară, dar parcă nu trebuie să fim chiar așa căliți. A fost acolo o ciocnire între Mocanu și Mladenovic. N-am văzut exact ce s-a întâmplat. A fost o ciocnire undeva în spațiul de 3 secunde, în timp ce mingea era afară. Voinescu cred că l-a lovit acolo pe Mocanu. Ar fi interesant să mai vedem încă o dată această fază. S-ar putea să fost o lovitură intenționată. Cert e că Faultul a fost acordat lui Timus. Da, a fost o intrare a lui Voinescu destul de tare în Viorel Mocanu. Un gest nu tocmai sportiv. Probabil l-a prins, l-a lovit în plex undeva. Da, exact în plex l-a lovit. Și e un dialog între cei doi. Da. Principalul marcator al partidei până acum, Viorel Mocanu, 20 de puncte, 5 recuperări. La 8, 7 minute, 4. Pe 20. Pe 26, 9 minute 47. Pe 28, 9 minute 18. ...28-35, 5 minute 11 secunde.